Bună, sunt Ilinca. Astăzi îți voi arăta vom face un experiment astăzi. Ce se întâmplă dacă amesteci oră cu cerneală? Pentru a face acestea avem nevoie de oră, cerneală și o foaie. Bine, și un creion scobitoare. Bine, aici am o foaie. Cerneală, ură și creion. Bine, avem o ură cu sclipici, un foc de cerneală de la Pelican, un creion și o foaie. Bine, deci mai întâi vom lua tocul de cerneală, îl disfacem și punem un pic de cerneală pe foaie. Bine, dat un pic și pe pat. Upsi! Bine, trebuie să avem grijă cu asta. Vom cere ajutorul unui adult sau bine, sau nu bine, să cerem ajutorul ăsta. Eu sunt mai mare și tot am grijă, vedeți? Am întins peste tot. Vom lua un pic și vom pune și oră. Așa. Bine. Acum amestecăm oră cu cerneala. Așa. Perfect. Deci nu e toxic, așa că ne putem da pe unghii. Acolo mă duc la școală, dar în vacanță voi face câteva filmulețe și mă voi da pe unghii. Hai să vă arăt acum și rezultatul cu puțin chin. Deci e cu sclipici, vedeți, e cerneală cu sclipici. De ce nu se vede? Nu știu de ce nu se vede sclipiciul. Le-am întins pe toată foaia. Uitați, am rămas aici sclipiciul. Sper că voi face eu cumva și se va vedea. Măi, mă! Uf! Dar așa? Nici așa. Ei, nu știu de ce nu se vede. Acesta a fost experimentul de acum. Acum, în continuare, vom mai face un experiment. Stați până asta la loc. Am revenit. Acum vă voi arăta experimentul oră și lipici. Vom
vedeți sistemul dacă punem moza și lipiciul într-un bocan, le amestecăm și gata. Și puteți să le puneți la congelator. Să intre într-o gaură niște aer congelat. Așa, bine. Deci avem nevoie de o urgă transparentă sau coloră, depinde. Un lipici. Un borcanel mic sau mare, depinde. Și o lingură care este în cap aici. Bine, să încep. La lipiciul. Îl desface. Așa. Sper că merge, nu merge. Nu am folosit de mult. Și dacă nu merge ăsta, îl iau pe celălalt, de la fel. Da, nu merge. Nu. Ba, merge. Vedeți? Așa, am pus aici jumătate de borcan. Uitați? Bine, acum să adăugăm asta. Așa, perfect. Miroase foarte drăguț. Așa, cum la lingură și amestecăm. Și uitați ce frumos. Și dacă vă puneți unghii false, nu trebuie să mai luați lipici greu. Am făcut un super lipici. E lipici plus orjă. Unghiile voastre se vor simți mult mai bine cu asta. Apoi mă duc să spăl asta și revin. Acum acum am revenit. Borcanel. Am spălat prea bine, fac doar la șters. Bine. Pentru următorul lucru avem nevoie de câteva cosmetice, parfum și un lucru școlar. Bine, deci avem nevoie de un lac de unghii. Nu prea mai am, deci o să folosesc orja aceasta sclipitoare sau pe amândouă, depinde. Machiaj Lady Rose, sclipici. Un parfum First Love, ca de obicei asta, borcanelul și lipiciul. Bine, să începem. Vom turna mai întâi ora. Cred că ajunge o treime. Perfect. Așa. Voi pune și un pic de lac de unghii. Încă o să mai iau. V-am spus când îmi iau și ați secundenți. Lipiciul. De fapt nu mai cu lipici, că se lipește. Și nu e bine. Parfumul. Așa. Și vom merge la cosmetică.
culoare. Eu o să iau negru. Și este praful. Nu s-a usucat. Gata.